Wendy cea răutăcioasă. Hei, un clown! Fratele meu moare după clown. E încântat. Un clown tăcut, cu atât mai bine. Bine, hai să vedem. Hai, dar ce faci? Ai vorbit, ai vorbit. Te urăsc! Clown obraznic, n-ai voie să vorbești, prostule! Și mai faci și gunoi! Ești concediat, poți să te cad! Wow! Un nou parc de distracții! Taci! Are trambuline și minigolf și de toate! Am mai văzut. E jalnic. O curte amărâtă cu câteva trambuline prăpătești și ruginite. Nu-mi pasă! Zice distracție, vezi? Mie-mi place. Dar acolo e plin de clown ăștia proști și răi. Atunci e de încins pe mii de ori mai bine, fiindcă tu n-ai să vii. Dar clownii sperie. Psst, da, dacă ești păpușel. Stai puțin, Wayne. De ce crezi tu că toți se machează și poartă hainele alea ciudate? Cine știe ce grozăvie teribilă ascund sub înfățișarea lor? Ia mai taci! Sunt multe chestii mai de speriat decât clownii. Ca de exemplu? Bună, Wayne! Ca asta! Arăți grozav! Vrei să ne jucăm? Nu! Te invit la cină? Degeaba! Îți dau un porc întreg! Așa da! Pe bune? Ai să vii? Da! Dar fără tine! Nu se poate! Dar ce e asta? Hai, mă, Ia uite, oprește-te! Nu se poate! Bine, asta e ultima ofertă! Care-te, sclifosito? Am altă treabă! Ce treabă? Spune! Păi, să scap de voi doi! Scuze, peștișorule, nu o să se mai întâmple. Sunt iertat. Spune unde a fugit fratitul! Ascult! La trambolina nouă și la minigolf. Îi plac alea. Nu vrei să guiți, a? Bine, dacă asta vrei. Ești un pampalou. Îl vreau pe Wayne. Wayne mă iubește? Nu mă iubește. Mă iubește? Nu mă iubește. Nu mă iubește. Săracul Wayne, ce-am făcut? Wayne, sărăcuțule, acum nu poți să te mai miști și trebuie să stai aici până o să te fac eu bine și o să te îngrijesc. Poate te interesează trambulinuța asta minunată? Poate că sunt interesată de aia. Nu, mai bine nu, domnișoară. Aia e țopăitoare uriașă. E numai pentru atleții bine antrenați sau pentru să treci examene cu 3 ore de schiz, oral, probe fizice. Și dar nu vrei mai bine pe aia mai mică? E mult mai sigură. E favorita a pensionarilor. Bună! Vreau țopăitoarea uriașă! Da, tati, acum! Spune-i tu ăstuia. Alo? Da, nu înțeleg. Da, problema e că... Da, domnule Winkle, bineînțeles, nu e nicio problemă, Tot ce vrea Wendy. Mulțumesc, tăticule! Iubește Wendy pe tăticul tare, tare! Tati, încă ceva? Poți să cumperi tot parcul ăsta de distracții? Afară! Afară! S-a schimbat conducerea! Căra!
o țopăitoare uriașă 5.000? Normal, dar e numai pentru atleții profesioniști. Mai bine încearcă-o, uite aici. Astea-s prostii! Eu vreau o țopăitoare uriașă! Oh, mi-e teamă că asta e prea periculoasă pentru tine, obrăjor. Dă-te la o parte! Ha! Prea periculoasă! Păi eu sunt prieten cu pericolul! Oh, Doamne, ce ți-am făcut? Hei! Piciorul nu e rupt! E doar puțin lovit! Și e celălalt! Oh, ce prostuță sunt! Îmi pare rău! Dar tot nu poți să mergi așa astăzi! Hai să ne jucăm cu păpușile! Nu mai joc cu păpușile! Îmi pare rău să aud asta! Lasă-mă jos! Ești sigur că nu te joci cu păpușile? Bine, bine! Uite, ia păpușica mea, Wayne! Ai o păpușică, Wayne? Ești nebună! Pia! Dă-mi alta! Ei bine, dar trebuie să mă duc la seiful meu cu păpuși să o iau. Stai cu minte acolo, ca să nu te lovești. Din nou! Gata, am plecat! Sunt macaroane, Wayne. Ar trebui să fii mai atent la ce-ți spun eu. Deci ce te supără mai tare? Clownii sau strâmbăturile lor? Amândouă. Dar ce e cu clownii? Se pun în situații ridicole doar ca să ne facă pe noi să râdem. Știu. Păi tocmai asta e. Se chinuie atâta și nu le iese nimic distractiv. Nu înțeleg. Nu înțelegi că ei știu că eu cred că nu sunt distractivi? O știu! Și? Și nu le place, îi enervează și un clown nervos e o chestie periculoasă. Ai luat-o, Rasna. Laptele ăsta o să te ajute să dormi la noapte. Dar nu pot să rămân la noapte! Oh, uite ce-ai făcut! Ai vărsat pe tine! Acum trebuie să mă duc chiar la bucătărie. Stai cu minte aici! Nu ești cu minte, treci în pat. Nu ești cu minte, treci în pat. Stai acolo sau te pocnesc! Nu ești cu minte, treci în pat. Nu ești cu minte, treci în Asta e pat. prea moale, prea mică, iah! Prea drăgălașă? Nu ești cu minte, treci în pat. Nu ești cu minte, treci în pat. Ce faci? Aha! Predate, Wayne Crab! N-ai cum să scapi de mine! Ce față am? Ah!